Crăciun, cuplete de-ale, a sosit de plinămeț și a dus daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Moș Crăciun! Îți mulțumim pentru toate darurile pe care le-am găsit sub bradul dimineața asta. Și îți mai mulțumim, Moș Crăciun, că în ultimele 2 săptămâni ai stat cu noi pe live și ai vorbit cu atâția prieteni zurli. Ne-au spus că sunt foarte bucuroși de toate darurile pe care le-ai oferit din magazinul Zurli. Ce mă bucur și eu, dragii moșului. Vreau să vă spun la mulți ani vouă cristianilor. La mulți ani! Și vă iubesc foarte tare. Să aveți în continuare sărbători frumoase. Mulțumim, Moș! Dacă aveți un mesaj de mulțumire pentru Moș Crăciun, puteți să le scrieți la comentarii. Sigur o să le citească. Te pupăm, moșule, te lăsăm să te întorci. Știu că deja trebuie să te pregătești pentru anul viitor. Așa, să ai spor la treabă. Mulțumesc frumos și vouă spor la treabă și un an nou exact cum vi-l doriți. Mulțumim, moșule! Te invităm la film, dar la Supercretonii Zurli. Îți trimitem invitația la Ponia. Bine? Moșule, dacă vrei să vii să mă vezi la spectacol, să știi că poți să alegi orice oraș din România. Cum ar O fi să să vină vin, moșul? măiuța, o să vin. Sărbători fericite, prieteni! La revedere!